Bună ziua, dragi abonați! Cred că v-ați priceput dumneavoastră că astăzi voi avea o ocupație foarte interesantă, profitabilă și necesară familiei noastre, pentru că astăzi eu mă aflu în beciul casei noastre și voi pune varza la murat. Înainte de a începe procedura cum punem noi varza la murat, vreau să vă spun câteva lucruri. Varza se folosește în stare proaspătă, în stare murată și se folosește pe parcursul întregului an. Pentru a pune varza noastră la murat, avem nevoie de câteva ingrediente. Care sunt ele? Deci am aici, în coșulețul meu, mărarul, de acum este uscat, cimbru, gutuia, mere, le mai spunem noi merele botul iepurelui, observați dumneavoastră, care le pun în tot anul la murat, boabe de piper negru, frunza de dafin, câteva grăunțe, deci iată noi am desfăcut grăunțele și am lăsat și așa, și varza, sarea și apa. Înainte de a începe procedura, ce facem noi? Deci pregătim, iată, observați dumneavoastră, eu am pregătit, de acum am scos cutorul la varză, deci cum îl scoatem noi? Tăiem așa, da, pe urmă așa împrejur, cu cuțitul, tăiem varza noastră, deci varza noastră este proaspătă și când punem noi varza la murat, ne străduim ca frunzele la varza noastră să fie subțiri, pentru că când voi pregăti eu sărmalele, când vor veni nepoții, oaspeții, ospeție la noi, să vadă tocmai și orezul și carnea prin frunzele acestea subțiri de varză. Și următorul lucru ce facem? Deci luăm și punem, iată aici am vasul am pregătit, deci 42 de ani de acum noi punem varză la murat. Cum am început noi a pune varză la murat? Deci când eram eu acasă încă la părinții mei, în raionul Soroca, în satul Parcani, mama mea, Dumnezeu să o ierte, mama Alexandra, tot timpul punea varză la murat, pentru că noi eram 9 copii în familie, eram o familie numeroasă și mama trebuia iarna să aibă varză murată, să ne facă borș căzut, să ne facă sărmăluțe și tare era gustos. Și îmi plăcea foarte mult, eu eram mezină și mama tot timpul mă lua cu ea. Dacă eram la prașă, dacă eram în câmp, dacă eram în beci, peste tot eram ajutorul și sprijinul mamei Alexandra. Deci, ce făcea ea? Ea am învățat de la dânsa și de acum și eu 42 de ani pun varză la murat. Și se primește o varză foarte gustoasă. Deci, la baza acestui vas, punem frunze de cimbru, așa. Mai departe, luăm niște frunze de mărar. Deci, mărarul nostru de acum este uscat, dar el este bun încă. Mărar. Așa. Punem gutuia feliată, deci iată, noi am tăiat aici, ranci întreagă, vă câteva felii de gutuie. Oh, ce aromă! Foarte gustoasă aromă de gutuie, așa. Mergem mai departe, punem grăunțe. Deci de ce punem noi gutuie? Gutuia ajută mai repede să se fermenteze, iată așa. Și punem și o bucată de apă, așa. Mai departe punem frunzele de dafin, frunze de dafin, 2, 3, 4, așa, boabe de piperul negru, boabe, așa, așa, mere, deci cum am spus, merele botul iepurelui, aceste mere se numesc botul iepurelui, așa, așa, și urmează de acum varza. Deci, după cum observați, de ce facem noi, am scos cutorul? Deci în această gaură mama mea punea cu lingura, iată și eu pun cu lingura așa sare, da? Sau poate să pui 2-3 boabe cu degetul, eu știu, și ne străduim ca în butoi varza noastră să fie pusă cu acest cotor, cu tot cu sare în sus, așa. Următoarea varză luăm.
Iarăși îi punem sare, da? Sarea noastră, să vă stăruiți, să nu fie sare iodată, dar să fie sare camena, în limba rusă îi mai spunem noi, neiodată. Sarea neiodată, aceasta are importanță foarte mare, pentru ca varza noastră să nu fie moale. Iarăși punem sare. Parcă se primește o floare în vasul meu. Cineva poate să mă întrebe, la ce așa mare vas? Pentru că vin la sărbători, dar chiar nu la sărbători. Dacă suntem mulți membri în familie, avem 8 nepoții. Ia uitați-vă, parcă e o floare frumoasă, rotundă, se primește așa. Mergem mai departe, iarăși punem sare. Deci acum ajungând la jumătate de butoi, dacă observați dumneavoastră, iarăși punem ingrediente: cimbru, țelină, da, țelină, mărar, iar mărar punem. Și iată am și frunze de hrean. Vreau să vă zic că unii spun că hreanul întărește varza, frunza și greu fierb sărmalele. Eu n-aș zice, deci punem și vreo câteva frunze, putem să o rup chiar de hrean, așa, grăunțe, iarăși, grăunțe. Și iată punem și asta, jumătatea aceasta, așa, iarăși punem boabe de piper și frunza de dafin. Frunza de dafin, așa, boabele de piper negru, așa, merele. Ei, când mai venim noi în beciul nostru iarna, după vreun borcan de compot și când mai scoatem câte un măr de acesta, botul iepurului murat, așa le place la tot și la doră, da? Iată, mai am aici niște miere botuiefurule, am să mai iau de aici, să fie mai gustos. Da, și gutuia. Gutuia v-am spus că ajută la fermentație și nu numai la fermentație, dar să vedeți dumneavoastră moarea, cât iese de limpede și varza noastră așa parcă e gălbuie la frunze. Și continuăm mai departe. Iarăși am pus sarea și împlem butoiul. Mergem mai departe cu varza la murat. Iarăși o așezăm. Așa. Iarăși punem sarea. Acum și butoiul nostru se umple. Deci tot așa le punem, le așezăm cu cotorul în sus, așa, sarea la fel se vede.
Ne străduim ca varza să fie albă. Dacă ea este albă, ea este bine coaptă. Așa. Deci varza noastră este albă, este dulce la gust. Înseamnă că ea este coaptă. Și proaspăt, auziți cum scârție. Așa. Așa. Și iată aici ar mai încăpea una. Una mai mică. Asta pentru Larisica, nepoțica cea mai mică. Și acum, după ce le-am așezat, butoiul nostru s-a împlinit, de acum este plin, iarăși punem cimbru, așa, cimbrul acesta miroase plăcut, ea se folosește în alimentare și la boșuri, la ciorbe, așa, iarăși frunze de hrean, așa. Iarăși frunza de dafin. Așa, punem și aici. Iarăși boabele noastre de piper negru. Așa, condimentele. Iarăși merele. Așa, gutuia. Să mai tăiem gutuia noastră. Țin minte când eram acasă, aveam mama niște copaci de gutui și strângea gutuile și le punea pe geam și mama îmi cânta un cântec foarte frumos și îmi plăcea. Galbene gutuie, dulce amăruie. Iată, mă emoționează, mi-aduc aminte aceste cuvinte și mi-amintesc tot timpul de părinți, de casa părintească, veșnicia, nu degeaba se spune că s-a născut la țară, la sat. Și așa și este. Deci varza noastră sper că va fi iarăși limpede ca lacrima, va fi galbenă frunza, subțirică și se va mura bine cu toate condimentele la cesare. Și iarăși punem grăunțele noastre. Da. Așa. Și mai punem câteva mere. Mai sunt acolo loc? Este loc. Așa. Varza albeșoară, să te faci frumoasă și murată, foarte bine și gustoasă. Iată aici mai am niște frunze de țelină, am să le mai punem așa, țelină verde, am adus proaspăt, am fost în grădina noastră. Și o să-i punem și niște ardei roșii, așa, capia, așa, ce frumos primește, îmi place, da, așa. Și asta nu-i tot. Deci, după ce am terminat, am așezat varza, am așezat toate ingredientele. În afară de sarea care noi am pus-o în cotorul fiecărei varze, noi trebuie să pregătim apa cu sare. Deci, la 1 litru de apă se pun 50 de grame de sare. Deci, iată, după cum vedeți, aici am caldarea cu apă, asta are undeva 10 litri de apă, deci la aceste 10 litri de apă, deci apă rece, nu trebuie apă caldă, nu trebuie fierbinte, apă rece din fântâna noastră. Deci aici noi avem sarea, deci nu uitați, încă o dată menționez, la 1 litru de apă se pune 50 de grame de sare. Apă rece, nu numai decât să fie caldă, fiartă, așa. Iată, punem sarea și am să încerc să o dizolvăm, să o mestecăm. Deci eu am pregătit, am cântărit, dar vă mai avertizez încă o dată. Deci acum mestecăm ca apa noastră, sarea noastră să se... Așa.
Și acum o turnăm în butoi, așa. Așa, și tot așa până împlem butoiul. După ce am împlut, vreau să spun că varza se consumă în alimentație pe parcursul anului întreg. Varza noastră mai conține și săruri de potasiu, de aluminiu, de calciu, de fosfor, de fier, vitamina C. Ea se mai folosește și în... se folosește și recomandată la tratarea ulcerului stomacal. Iată, cine are zahăr diabet, puteți să folosiți moarea, acea limpede și curată de la varza cea murată, este foarte benefică pentru constipații. Deci este folosită de toți oamenii care știu. Mai privim televizorul, mai citim în revista Sănătatea de acasă, care eu sunt abonată, și acolo foarte multe sfaturi utile. Și după ce am pus toată apa, deci luăm și capacul și îl închidem, așa, și vreau să zic, unii fac petrocirea varzei, alții nu fac. Noi, 42 de ani, nu fac niciodată petrocirea acestei varză care o pun la murat. Și se primește o varză foarte gustoasă, peste 2 săptămâni, eu cred că o să mai fac un videoclip și am să vă prezint și varza noastră murată. Chiar peste 2 săptămâni va fi deja murată. Mulțumesc pentru atenție, vă aștept la un nou videoclip. Sănătate tuturor!